Salut, Arturo, și bine m-am găsit la un nou unboxing. Astăzi facem un unboxing la un telefon J3. Este vorba de un J3 2017. Este unul din telefoane achiziționate recent. Este un telefon destul de bun, o gamă mid-range. Cam acestea ar fi specificațiile acestuia. Haideți să-l desfacem. Acesta este telefonul. Îl punem deoparte. Aici mai deține cărticele. Ghiduri. Cablu de încărcat pe micro USB. Căștile standard. Au și microfon. Cheița, că este un unibody. Și mai avem încărcătorul. Este un Samsung de 1 amper. Mi-ar fi plăcut ca acesta să fie unul cu încărcare rapidă, să fie cel puțin de 2 amperi. Este în regulă și așa. Bun, să trecem la telefon. Acesta este telefonul. Acesta este telefonul. Cele două butoane de volum, cele două sloturi pentru sertăraș, butonul home, avem un port micro USB, microfonul, un jack pentru căști, butonul de pornit oprit și un difuzor. Aici avem specificațiile telefonului, denumirea și cu e-mail, și aici avem camera și cu un bliț. Să-i facem o primă pornire, logo-ul Samsung. Android pornește. Telefonul acesta este unul cu un cameră de 13 megapixel cu 5 megapixel pe față. Are și un LED care este aici, senzori de proximitate și accelerometru și ce mai este. Ceea ce mai deține telefonul are o memorie RAM de 2 GB. Aici îmi specifică pornirea și toate cele. Este o folie pusă pe el care are o parte neagră. Cam acesta este. Dacă ți-a plăcut, nu uita să apeși butonul like, dai un share pe Facebook, să vadă și prietenii tăi și să te abonezi. Ne auzim data viitoare. Pa, pa!